Bună seara! Vreau să fac un video cu produsele mele terminate pe o perioadă cam de 3 luni. Am aici o sacoșă. Dar înainte de asta vreau să lămuresc o treabă. Mi s-a spus, am auzit că vreau să fac reclamă produselor Oriflame. Nu vreau neapărat să fac reclamă, vreau să vă arăt doar produsele care eu le folosesc. Într-adevăr, mai am și alte câteva produse, dar majoritatea sunt Oriflame pentru că asta folosim eu și familia mea. Chiar vă voi arăta acum și vă voi spune părerea mea despre ele. Unele poate le știți că le-am recumpărat, iar altele poate sunt folosite recent. Nu le voi lua pe categorii, pentru că mi este greu, e târziu și nu cred că îmi va permite timpul să le iau acum pe categorii, dar le voi lua cum îmi vin la mână. Am aici un gel de duș de la Discover, California Beach. Un gel de duș foarte fructat, aromat, care mi-a plăcut. Eu iubesc gelurile de duș de la Oriflame, după cum știți. Mai am un gel de duș de la Milk and Honey, tot de la Oriflame. Este de fapt o cremă de duș. Îmi place foarte mult această gamă de la Milk and Honey. Am folosit produsele lor și chiar, cum se spune, crema de corp, mai multe, și șamponul, balsamul, și chiar îmi plac. Am aici un șampon, da, este din altă categorie, este un fel de șondez mentor. Deci, după cum am spus, eu vă prezint produsele pe care eu le folosesc. Am câteva și din altă categorie, dar puține. Am și un gel de duș de la Dermomed. Acesta l-am primit și bineînțeles l-am folosit și mi-a plăcut, nu pot să mint. Am deodorantul spray de bărbați Giordani Gold Man, cel de damă Giordani Gold original, pe care l-am folosit eu și soțul meu. Mai am un spumant de baie de la Wonderland. Așa arată el. Acesta miroase a măr și a sărbători, practic, miroase frumos. Am un gel de față din gama Pure Skin 2 în 1, gel de față și scrub. Deci mi-a plăcut foarte, foarte mult acest gel de față și vi-l recomand. Cu siguranță îl voi recumpăra, pentru că mi-a plăcut și felul în care curăță și tot. Mai am un rolon din gama LVE, un rolon. Am un parfum, acesta este un parfum din gama Sublime Nature, cel de tuberoze. Mi-a plăcut acest parfum. Sincer, nu îl voi recumpăra imediat, dar când voi avea ocazia, cu siguranță, pentru că momentan am parfumul. Avem aici apa de toaletă Be The Legend, care a folosit-o soțul meu. Îi place și deja avem una înlocuit-o, după cum vedeți. Deci sunt și produse care noi le cumpărăm și le folosim cu drag. Am aici de la apa de parfum Volare Forever. Nu mai are să mă pulverizez. Mi-a plăcut cum miroase această parfum. Bună, Sebi! Vrei și tu să faci cu mine? Am o cutie de la benzile de față din gama Silk & Beauty, care le-am folosit și mi-au plăcut. Numai că am înțeles că s-au scos, nu știu ce s-a întâmplat sau se refac.
Am aici din gama Novage, uitați, am și fiolele, sunt rupte. Acest tratament cu peptide din gama Proceuticals, care l-am folosit și mi-a plăcut foarte mult. Deci, cu siguranță îl voi recumpăra când vom mai termina din creme și am o pereche de ochelari cumpărată de la Oriflame pe care a ajuns în ultimul hal, dar asta e. Am aici un gel intim feminine Extra Comfort, este cel cu gălbenele. Eu folosesc doar acest gel intim. Am aici câteva plicuri de la măști. Aceasta este de la masca șervețel de la Love Nature cu portocală, care îmi place maxim. Avem aici o mască de păr de la Love Nature, cea smoothie cu banane. Avem o mască de față iarăși de la Love Nature, gel cu castravete. Mi-a plăcut și sunt mereu la un preț foarte bun. Avem recipientul de la apa de parfum Possess, care îmi place, mi-a plăcut și îl voi recumpăra. Am și un deodorant de la Volare Forever, un roll-on. Am aici un șampon din gama Botanicals, este cel cu plante. Nu pot spune că nu mi-a plăcut, el e un șampon bun, doar că cred că în simplu fapt îmi priește mie, deci nu cred că îl vom recumpăra. Am aici un gel de față de la Optimals, este un gel din acela cremos. E ok, nimic de zis, doar că eu nu mă împac cu acelea cremoase, din păcate. Aici am o cremă de corp de la Next Cashmere, vedeți? Pe care am folosit-o și pe aceasta am primit-o și am fost nevoită să o folosesc. Am un recipient la apă de gură, iarăși încă un șampon Head and Shoulders mentol. Deci am 1, 2, 3, 4, 5 produse din altă gamă. Din tot ce vă arăt, doar acestea 5. Te rog frumos, trece prin, nu mă las. Hai, treci. Am aici un șampon din gama, un balsam din gama Milk and Honey, care mi-a plăcut. Iarăși intrăm la capitolul măști, avem șervețel de la Novage Proceuticals cu neamicină și bioceluloză din cica, foarte bună și cu foarte mult lichid. Mai avem încă o mască șervețel antioxidantă de la Love Nature, cea cu rodie și struguri. Deci măștile toate mi-au plăcut, n-am nimic de obiectat. Și mai avem una de la Love Nature cu grâu. Sunt ieftine, dar sunt foarte ok. Am aici un ambalaj, cred că de la un burete de baie. Am o cutiuță de la o cremă de ochi Hydra, din aceea micuță din gama Optimals. E preferata surorii mele. Aici am un tuș de la Jordan Gold. L-am folosit de 2 ori și am pierdut capacul sau scad. În păcate nu am mai avut ce face cu el. Dar un tuș foarte bun. Am deodorantele spray pentru corp Possess, care mi-au plăcut. Avem aici un deodorant roll-on din gama Not For Men, cel pentru bărbați, care l-a folosit soțul meu. Am o mască de mâini din gama Swedish Spa, super masca. Dacă nu mă înșel, o avem în acest catalog la ofertă, cred că cu 9 lei, un super preț. Am un ulei de curățare de la Novage,
îl recomand din tot sufletul, deci acesta cu siguranță îl vom recumpăra. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Curăță, nu îmi provoacă usturime ochilor, foarte ok. Am aici o cremă de față de la Novage cu SPF 50, care am folosit-o. Iarăși, dacă nu mă înșel, în acest catalog o avem la un preț bun. Cred că undeva la 40 de lei. O cremă foarte bună. Mai am din nou crema de ochi Optimals, cea micuță pentru cearcăne, folosită tot de sora mea. Iarăși am din gama Optimals crema de noapte, folosită tot de ea. Ceasă frumos. Dacă toți suntem la capitolul creme, să termin cu cremele, nu? Am recipientul de la capsulele de față, cele cu 6 uleiuri, care le recomand, le iubesc, le recumpăr de câte ori am ocazia. După cum vedeți, am altele aici. Le ador. Avem o cremă de ochi de la Novage Skin Resize, care am folosit-o și întreaga gamă, mulțumită și îmi place. Avem o cremiță de mâini Joyful Delights, cea cu liliac, superbă, mai ales pentru poșetă, pentru... Mai am aici o cremă de ochi de la Love Nature, ea este anti-rid. Eu am folosit-o, știu că am rămas fără cremă de ochi și am folosit-o de câteva ori, dar s-a terminat foarte repede. Aici mai avem încă o cremă de ochi din gama Optimals, cea iluminatoare, a folosit-o sora mea. Avem o pastă de dinți de copii, Optifresh, cea care miroase a măr verde. Mai avem o cremă de corp cu acne, care am terminat, mi-a plăcut. Ea scrie că e multifuncțională, dar eu am folosit-o doar pentru corp. Avem un ser din gama Novage Skin Resize. Recomand această gamă pentru că am folosit-o cu drag. Bineînțeles, în funga mea au ajuns și alte lucruri, nu știu cum, dar au ajuns un creion și o radieră. Avem o cutiuță cu minunți, cea albastră, cred că e cu acne, nu știu, care mi-a plăcut. Și mi-au mai rămas niște parfumele. Avem aici parfumele care s-au lăsat în acest an, Lost in You. Cred că de ziua îndrăgostiților. L-am folosit și eu și soțul. Îmi place. Când voi avea ocazia, îl voi recumpăra. Și ăsta de bărbați îmi vrea să fiu. Mai are și soțul meu încă unul, Mr. Giordani Aqua. Bănuiesc că a plăcut odată ce l-a terminat. Și aici mai am o apă de toaletă Joyce Jade. Nu e foarte wow, nu știu, pe mine nu m-a încântat această apă de toaletă. Acum nu toate gusturile se potrivesc și ne plac tuturor. Mai am aici o apă de toaletă Eclat Mademoiselle. Am luat-o din flyerele de oferte de vânzări, dar mi-a plăcut foarte mult această apă de toaletă și când o voi prinde în flyer, pentru că în catalog nu am mai prins-o de foarte mult timp, cu siguranță o voi recumpăra. Deci cam acestea sunt produsele ce eu le-am folosit în ultima perioadă. Deci nu fac reclamă produselor Oriflame pentru că eu le folosesc. Am în plus 3, 4, 5 produse din altă gamă, dar recunosc. Sunt care le-am primit, sunt care le-am cumpărat, cum e șamponul și așa. Dar în schimb, produsele noastre de bază în casă sunt Oriflame. Cam asta a fost de data aceasta live-ul meu. Cam atât am avut să vă
arăt. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și dacă încă nu v-ați abonat canalului meu, vă puteți abona acum și să-mi dați un like. Pupi și o seară frumoasă!